E zi de sărbătoare, am sarma o scopitoare. Joc la nunta ta până mi-o sări coliva din buzunare. Încă mă țin pe picioare, la somn am restanțe. Sunt un muncitor convins, preocupat de vacanțe. O să scot o piesă tristă, pe refren cu o pistă, cum am văzut pe wc la țarul foaie într-o revistă. Frate, mi-am dat seama de un lucru în toți acești ani: femeia n-avea nevoie de bărbat dacă vibratorul făcea bani. Aș fi vrut să încep cu sfârșitul, că începutul mă plictisește. Băiatul de la țară care vinde bagaboante e sirene, nu pește. Dar hai zâmbește cu gura până la urechi, că noi dansăm pe marș funebru cu schimb de perechi. Și politicul din sine, vă spun să țineți minte, alcoolul aduce uitarea, deci plătiți înainte. Suntem și criticați că în România nu sunt oameni culți, așa spun unii. Dar eu-mi cred că ce-a scrisoare, povestea pulii. Urmărește-mă atent ca pe mingile lui Boris Becker. Mă bag cu șoșanul pe podium pentru cel mai tare rapper. Casanova, mare șmecher, barosan și gagicar. Te-ai dat cu var la cur și acum te crezi curvar? Waxin esteticul nu cântă pentru fanii lui Fiz sau pentru gospodarii cu CD-ul în parbriz. A fi artist fără idei, gen rapperul controversat, e tot una cu a fi un gigolo castrat. Yeah! Atmosferă de infart. Mândrele din sat sunt pe videochat. Yeah! Adevărul brut. Flăcăi de la hore joacă house în club. Yeah! Atmosferă de infart. Mândrele din sat sunt pe videochat. Yeah! Adevărul brut. Flăcăi de la hore joacă house în club. Textele mele învechite pe ritmuri de fanfară vor fi la modă cum sunt celularele la țară. Urăsc gospodarii urbani și le doresc tuturor să le cânte la cap cocoșul de la pistol. Până la urmă asta e viața, urmărește-o pas cu pas. Astăzi ești cu ață în cur, mâine ești cu vată în nas. Vrei să pari altcineva, dar se vede clar ce ești. Un macho-man colecționar de țoale chinezești. Ai bani, mașini și arăți chiar foarte bine. Mai mult de când ai sida, mor femeile după tine. Când vine vorba de femei, sunt primul care sare, indiferent de etat sau cât de blocul de mare. Bântui ca fantomele, n-am cum să stau de fraier. Savurez la maxim clipele trăite în aer. Mă înfruc din viață trecând peste abțineri, ghidat de motou, nu lăsa pe luni ce poți face vineri. Să treci ca bou prin viață fără satisfacție. E ca și cum ai face grătar dintr-un hoit în putrefacție. Da, sunt un om cu greutate, dar am păcălit cântarul și vin la nunta ta să mine camarul. Apoi mă fac că ies afară când se strigă darul. Ăsta-i harul, de mic copil am exersat cum să golesc paharul. Și să spună cineva că duce lipsă de comunicare pe care, când cel ce n-are împrumută blunduri materiale de la cel ce prea mult are. Dar eu nu mestec guma și de când am slăbit a început să mi se îngroașe gluma. Yeah! Atmosferă de infart. Mândrele din sat sunt pe videochat. Yeah! Adevărul brut. Flăcăi de la hore joacă house în club. Yeah! Atmosferă de infart. Mândrele din sat sunt pe videochat. Yeah! Adevărul brut. Flăcăi de la hore joacă house în club.